Ce zi frumoasă de școală. Hai să merg. Bă, mașina, mașina! Mașina, nu! Mașina. Haideți să merg cu mașina. Se aude de la un videoclip cu școala în Minecraft, cum am făcut eu acolo. Da, uitați acolo cum am făcut eu acolo. Și acolo, cu lava, acolo arunca eu itemele, care nu mai mi le trebuie. Bun, am ajuns la școală. Bună dimineața, domn profesor. Bună dimineața. Citiți-vă de la pagina 150, ultima pagină. Cine citește primul? Cine citește primul iasă în curte. Gata, domn profesor. Bine să verific. Acum, domn profesor. Corect. Mulțumesc, domn profesor. Ai 10, Darius. Mulțumesc. Mai să mă duc afară. Mie cam foame. Hai, vreau să beau niște apă. Poți să mergi în curte, Darius. Mulțumesc. Ce bună e apa asta. O să mă întorc la ore. Să-mi pun un rucsac care îl las aici. Sticluțele mă duc să le arunc. Se face noapte. Trebuie să mă duc acasă să dorm. La revedere, domn profesor. La revedere, Doris, mă ia să dă un test. Păstăm acasă. Din caietul special. Din caietul special. Ok, domn profesor, la revedere. La revedere. M-am pus la că trebuia, Doamne, să muncesc. Doamne, să muncesc. Să stau la școală pe orele astea. Hai să mă culc. Să-mi fac temele. Cam am timp. Am timp ca să-mi fac temele. Am timp ca să-mi fac temele. După 7 ore. În sfârșit am terminat temele. Hai să mă duc la școală. Vai, mai un pic și se sună. Nu-mi vine să cred, mai un pic și se sună. Mai un pic și se sună. Nu prea am dormit aseară. Am gândit tot la testul ăla care o să-l dăm. Bună dimineața, domn profesor. Bună dimineața, Doris. De ce ești obosit? Nu prea am avut somn, pentru că m-am gândit la test. Ok. Prezența. Max. Prezent. Canadian. Prezent. Gigel. Ps, ps, prezent. Ps, ps. Doris Gaming. Aici. Bun. Luați-vă cărțile și dați la test. Rezolvați-l. Cine rezolvă primul are medală de aur. Serios, domn profesor? Da. Atunci îl rezolv repede. Hai să rezolv repede. Gata, domn profesor. Revină. Gata, domn profesor. Vin la dumneavoastră. Bine. Trebuie să-ți verific testul.
Trebuie să-ți verific testul. Corect. Yeah! Cât am luat, domn profesor? 10. În carnet și în catalog. Yay! Alo. Alo. Yeah! La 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 la. Aștept să termine toți. Gigele, te ajut. Gigele. Gigele, te ajut. Păi, Gigele. Deci, unde vedeți că scrie Gigel? Gigel este ăsta, canadian este ăsta, iar Max este ăsta. Doar dacă vrei, citești un text. Ce vrei tu? Mai degrabă un text. Gata, doamna. Gata, domn profesor, scuzați-mă că v-am zis, doamnă. La revedere, domn profesor. Bă, stai puțin, îmi iau cartea de... Să iau astea două. Am de învățat. Am de învățat și să fac teme. Am de învățat să și mai fac teme. Hai să dau puțin mai încet. Mamă. Trebuie să mă odihnesc puțin. Wow, cât am dormit, mă? 5 ore. Trebuia să fiu la școală. Nu mai am timp. Trebuia să fiu deja la școală, nu mai este timp. Nu mai este timp. Trebuia de... Fai, nu mi-am făcut nici temele. Mi-am făcut nici temele. Scuzați-mă, domn profesor, am întârziat. Dorius. Acum veți prezenta temele. Veți prezenta temele, Dorius. Vino. Da, domnule, acum. De ce nu ți-ai făcut temele? În carnet acum ai nota 2. Da, domn profesor. Mergi înapoi la banca ta. Da, domn profesor. Da, domn profesor, mă duc acum în bancă. Mergi și puneți-l. Deci dacă Darius, dacă mai e, unde este exmatriculat din școala mea. Da, domn profesor. Domn profesor, poți să merg la baie? Nu, Darius, nu avem baie. Cât iubești școala asta? Cât iubești școala asta? Ting, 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 pauză! În pauză! Ce minunat e aici afară! Soarele! Bun! Hai să mă duc acasă. Mi-e somn. Au. Au. Că mi-este somn, ori m-am lovit rău la cap, ori din cauza că mi somn. Hai să dorm.
Să-mi fac temele. Gata.